mulțumit de 3 ani de zile. Tot zic că o să-mi iau GoPro și o să filmez și dragi. Și chiar eram fericit. Și a început ziua asta cum nu se poate mai rău. Cum nu se poate mai rău. Salutare! Numele meu este Andrei și ăsta fiind primul videoclip, vreau să vă spun câte ceva despre mine și despre ce o să vedeți pe acest canal. Fac livrări din 2018, livrez exclusiv pe 2 roți, doar când plouă afară mai iau și mașina, că în rest pur și simplu traficul e insuportabil pentru mine. Fiind pe 2 roți și mai mereu liber, pur și simplu când ies cu mașina e o teroare. În principiu pe canal o să vedeți faze din trafic, ce se întâmplă zi de zi, greșeli de ale mele, greșeli de altor participanți la trafic, lucruri din care să învățăm mai mult sau mai puțin. Dar o să am și alte surprize. Eu, fiind pasionat de mașini de când mă știu, o să încerc să fac puțin și din latura asta pe acest canal. O să fac tot felul de videoclipuri. De aceea v-aș ruga să dați un subscribe, să dați like, share și să urmăriți constant acest canal. În prima fază dimineața a început foarte prost pentru mine. O să vă arăt un pic mai încolo când mă opresc, o să vă arăt și din ce cauză mai exact. Băi, după cum vedeați la începutul videoclipului, începuse ploaia și eu chiar ieșisem cu entuziasm, eram pus pe treabă, voiam să fac și bani, voiam să fac și un videoclip ca lumea. Dar din păcate nimic n-a ținut cu mine azi. După câte că a plouat, am așteptat și la prima comandă o grămadă. După aia a început ploaia mult mai rău, m-am dus acasă și ce să vezi, când aproape să ajung, mare căzătură ce am luat. Pur și simplu, moralul meu acum e cam la pământ. Și una peste alta mă chinui de când m-am apucat de livrări, mă chinui să mă apuc de YouTube. Mereu mi-am dorit și niciodată n-am făcut-o. Și astăzi că am început treaba asta, mi-am amintit că mâine cel mai probabil se va actualiza site-ul cu dosare și o să aflu dacă rămân pieton sau nu. Sau poate se amână, Doamne ajută. Deci, practic acum când am cu ce filma și am ce să postez, cred că o să fie de pe o bicicletă sau o trotinetă electrică. Nu știu, spuneți-vă și voi părerea în comentariu. Nu știu ce să aleg. Mi-aș lua pe de-o parte trotinetă, că am mai avut și știu cum stă treaba, dar pe de altă parte mă gândesc că dacă rămân fără autonomie e cam nasol pentru mine. Mai începe și vreo ploaie, am pus-o. Nu m-am apucat până acum de YouTube, că pur și simplu nu am avut timp, niciodată nu am găsit timpul necesar. Adică bun, ok, îmi iau o cameră, filmez, dar nu am timp să editez, nu am timp să încarc, nu am timp să mă ocup. Și acum a venit momentul, împreună cu un prieten ce a fost de acord, el practic nu are content, iar eu nu am timp să editez. Așa că eu îi voi livra contentul, iar el va edita și se va ocupa de încărcarea videoclipurilor. Evident o să pună și el, o să posteze și el fiind tot livrator. Și o să se prezinte el când va fi cazul. De aceea nu o să dau mai multe detalii. Am ajuns să luăm o comandă. Evident că nu e gata comanda, așa că ne-am retras puțin să vă prezint și scooterul. Este un Kymco Agility, practic cel mai fiabil de pe piață pentru livrări, cel mai fiabil și cel mai accesibil la piese, este foarte ieftină întreținerea. Astea sunt urmele de azi de la căzătură, am cam rupt carena și am speriat puțin carena asta de aici. De asemenea am reușit să spar și parbrizul. Bine, deja era spart de la altă căzătură, dar nu era necesară și asta de aici. Cutia asta o să o colantăm
cumva, nu știu, încă nu m-am gândit, o să-i fac un design pentru canal, să mă puteți vedea și voi în trafic, să ne putem saluta, mai schimbăm o vorbă, ce știu eu, poate ne mai înjurăm, că ăsta e Bucureștiul. Și în principiu o să vedeți, o să-l cunoașteți și voi mai bine pe parcurs, o să vedeți ce poate. Ca viteză maximă atinge 80 la oră pe bord, undeva la 65 pe Waze, în realitate. Da, s-ar putea să mi-au rămas bun o lună și să ne vedem pe o bicicletă. Rămâne de văzut. Mă duc să văd dacă este gata comanda. E roșu, e roșu, e roșu. Era roșu, zic eu, bă. Am pornit pe verde, bă. Bă, țărane, bă, era verde. Eu daltonist, scuză-mă. Sper să evoluez cât mai repede. Incredibil. Bine, a fost și vina mea puțin aici, dar aia e. Sper să evoluez cât mai repede și să vă placă ceea ce o să vă vedeți. Băgați-vă, ia uite-l frate cum forțează, uite-l frate cum forțează, bă băiatule, bă. Bă, e incredibil, mă. Și ce ai făcut? Ai blocat toată intersecția. Păi tu te bași ca prostul, nu el. Uite, acum stai ca prostul în loc să treci. Păi atâta știi, să înjuri, cretinule. N-ai cu cine. Uite că m-am oprit puțin să șterg din filmări. Voiam să fie un videoclip cât mai scurt, mai ales că e primul și nu prea știu ce să vă zic. Și tocmai am auzit o băbuitură, am șters filmările. Ne uităm și noi puțin și cam aia e pe ziua de azi. Dați un subscribe și ne auzim.